Salut! Astăzi voi instala un sistem de filtrare a apei. Sunt mai multe motive pentru care am ales să fac asta. Motivul numărul 1, apa ce ajunge la robinet are un gust ciudat, asta pentru că țevile prin care circulă sunt vechi și ruginite. Întâmplarea face că țeava de apă rece din bucătărie s-a fisurat și a trebuit înlocuită. Cu ocazia asta am reușit să văd cum arată pe interior. Asta este ceea ce am văzut în interiorul țevii. Este foarte multă rugină, țeava este foarte obturată și este destul de evidentă cauza pentru care apa are un gust ciudat. Motivul 2, îmi ia timp să merg la magazin și să cumpăr bidoanele cu apă. Și aici ajunge la motivul numărul 3, ocupă foarte mult spațiu și nu am unde să le depozitez. Motivul numărul 4, costul. Cel mai ieftin bidon de apă la 5 litri este 2,29 lei. Pentru două persoane, într-o lună, sunt 120 de litri, adică un cost de aproximativ 55 de lei. Înseamnă 1460 de litri pe an, 668 de lei, excluzând costul de transport cu mașina dus-întors de la magazin. La momentul când am cumpărat toate cele necesare pentru sistemul de filtrare, m-a costat 324 de lei. Ca să înlocuiesc filtrele, mă costă 97 de lei. Să zicem că le schimb de 2 ori pe an, adică 194 de lei pe an. Deși sistemul este cam overkill pentru un apartament. 194 de lei pe an față de 668 cât ar costa bidoanele de apă și asta în cazul la 2 adulți. Dacă sunt 3 adulți, să spunem că schimb filtrele de 3 ori pe an. Înseamnă 291 de lei filtrele față de 1003 lei cât ar costa bidoanele cu apă. Dacă sunt 4 adulți, să spunem că schimb filtrele de 4 ori pe an, deși nu cred că este necesar să le schimbi atât de des. Asta înseamnă 388 de lei filtrele versus 1337 de lei cât ar fi bidoanele cu apă. Și nu uita că bidonul de care spun eu este 2,29 lei pentru 5 litri. Majoritatea sunt mai scumpe, undeva la 3 lei, 4 lei per bidon. Asta înseamnă că în cazul la 4 adulți te costă 1752 de lei la 3 lei per bidon sau 2336 de lei la 4 lei per bidon pentru 4 adulți pentru un an de zile. În cazul filtrelor, dacă este să luăm în calcul și costul apei de la robinet, pe lângă costul filtrelor de 388 de lei pe an, se mai adaugă aproximativ 29 de lei cât costă apa de la robinet pentru 2,92 metri cubi pe an. Concluzia, instalând un sistem de filtrare de genul acesta, este mult mai ieftin financiar, este mult mai ieftin ca timp și este mult mai ieftin ca spațiu. Astea fiind spuse, hai să dau drumul cu prezentarea produselor și să vedeți mai exact ce am cumpărat aici pentru acest sistem. Am aici produse de la Atlas Filtri, câteva informații și pe lateralul cutiei. Acum să sperăm că și lucrurile acestea eu vi le prezint, poate vă sunt de folos. Am odată acesta dublu și mai am încă unul simplu care va fi cuplat de acestea. La fel, prezentare puțin și din lateral al acestuia și o să vă arăt imediat ce se află și în cutie. Sunt transparente. La fel și acesta. Acum sunt toate produsele de care am nevoie. Cele 3 carcase în total. Filtrele propriu-zise. Direcția de curgere a apei va fi de la dreapta spre stânga. Iar primul filtru prin care apa va trece este filtrul acesta de 10 microni. Al doilea filtru prin care trece apa, același tip, dar este de data aceasta de 5 microni. Și ultimul filtru prin care trece apa este un filtru cu carbon activ. La fel, grad de filtrare tot la 5 microni. Carcasele acestea în care stau filtrele, între ele va exista elementul acesta de legătură, aici și aici, pentru a face legătura între ele, iar la ieșire, la fel, este o piesă de reducție de la 3x4 la 1x2, pentru că astea sunt furtunașele pe care le am la chiuvetă, și la intrare, la fel, este o piesă de reducție de la 1x2 la 3x4. Pentru a putea prinde întregul sistem pe perete, am și suporții aceștia pentru filtre. Suporți care, practic, se prind în partea de sus pe găurile gata existente ale filtrelor. Așa. Și mai departe se vor prinde pe perete în 3 deal-uri. Am 2 suporți. Dacă va fi necesar, îl voi cumpăra și pe al 3-lea. Și mai am aici holșuruburi care vor fi folosite pentru prinderea suporților de carcasa filtrelor. Pentru a face în siguranță și legăturile între aceste filtre și la furtunașele de legătură prin care va curge apa, am pregătită inclusiv bandă de legătură, bandă de teflon. Acum că v-am prezentat puțin filtrele, hai să dăm mai departe drumul cu instalarea.
Am făcut legătura între filtrul simplu și filtrul dublu. Pasul următor este să stabilesc poziția în care vreau să le așez sub masca de chiuvetă. Apoi am măsurat cu ajutorul unei rulete distanța pentru furtunașul de care voi avea nevoie. Voi avea nevoie de un furtunaș la apă rece pentru partea de intrare. Atenție că filtrele acestea au un sens de circulație a apei. In, și la final out. Și am măsurat și distanța aproximativă de care am nevoie pentru furtunaș de la partea de ieșire din filtre la chiuvetă sus. După ce am stabilit unde voi monta filtrele, pentru că am această diferență de înălțime între blatul acesta și bucata aceasta de lemn, am ales să pun o scândură, ca totul să fie la același nivel. Am trasat unde vreau să fie scândura și am trasat unde să dau și găurile. Am dat și găurile, pun dibdurile și prind această scândură. De această scândură voi prinde cu ajutorul suporților filtrele de apă. Totul va arăta ceva de genul acesta. Am făcut găurile în perete, le-am trasat și le-am găurit și pe cele din scândură. Dar în scândură nu-mi place că hoșurbul stă în afară. Așa că am folosit un zencuitor, capătul acesta, și am creat o suprafață fixă ca hoșurbul să vină la același nivel. Să nu rămână în exterior, ci să fie la același nivel. Aș mai putea pune și al treilea suport aici, dar nu vreau să găuresc partea aceasta de lemn. Sunt suficient de puternice acestea două ca să susțină întregul ansamblu. Am făcut legăturile la toate furtunele și la robinet, și pe partea de alimentare și pe partea de ieșire a apei sus către robinetul de la chiuvetă. Acum să vedem când dau drumul la apă ce se întâmplă. O să dau drumul și la robinet. Am pornit și robinetul de la chiuvetă. S-a umplut primul rezervor, dar nu e bine că aici curge apă de undeva. Asta e old. Deci de undeva de aici curge apă. Aici e ok. Aici e ok. Cel mai probabil nu l-am strâns eu suficient de bine sau nu s-a așezat cum trebuie. Atunci ne facem puțin asta. Clar o să curba apă pentru că asta e supraplin. Da, probabil nu etanșa pe garnitura aceasta cum trebuie. Golesc eu de apă acum la chiuvetă. Să încercăm din nou. În partea de sus, aici, există un aerisitor. Posibil aici să scape. Aerisitorul acesta era desfăcut. Va trebui să fiu atent să le verific pe toate trei. Și aici și la ultimul. Acesta de aici. Le voi lăsa pornite deocamdată, dacă sunt deschise, lăsăm deschise aerisitoarele ca să elimine aerul care este în interior. Da, aici încă scapă la aerisitor. Contul pare să fie închis cum trebuie. Acum chiar închis foarte bine. Acum apa ar trebui să o las să meargă timp de 5 minute. Verific încă o dată toate aceste conexiuni să nu curgă apă pe la ele. Este în regulă. Aici este în regulă. Aici se vede clar că nu mai curge apă deloc. Aici la fel este în regulă. Și sus pe furtun, în partea superioară,
este în regulă și aici. Sistemul funcționează, nu sunt scurgeri de apă, merge, din punctul meu de vedere, impecabil. Într-adevăr, nu am dus apa la teste de laborator ca să văd cât de eficient este, dar ce pot spune cu certitudine este că apa nu mai are gust. Asta este cel mai vizibil efect pe care l-am simțit până acum. Mulțumesc de vizionare și vă urez spor la lucru!